Ia să vedem cum ne merge netul ăsta de la RDS. Nu-i bine. Nu-i bine. Da, băi, pulă. O, ce să fac, bă? Mi-a luat și de la RDS și ăștia. Da, vorbesc acum cu o gagică bucată de bucată. Da. Bine, mă, hai că te las, că gagica asta aici. Hai, pa, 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 pa. Ce zice asta, bă, băiatule? Vrei să fii iubitul meu? Da, da, da. Disconnect. Nici așa cum ți-ar de ieși, mă, din.